Salutare tuturor! Astăzi vom vorbi despre cele mai frecvente 5 greșeli pe care mulți dintre noi le facem la prezentările PowerPoint. Să începem top 5 și demarăm cu greșeala de pe locul 5. Formatarea greșită a fotografiilor. Mulți trebuie să fie de acord că redimensionarea fără păstrarea proporțiilor este eroarea care este cea mai evidentă atunci când se prezintă o fotografie. Cu toții ne așteptăm ca o poză să aibă proporțiile corecte. De exemplu aici, noi doar din descriere putem deosebi pomul de arbust. Iar această sferă pare un elipsoid și astfel apar contradicții între ce spune prezentatorul și ce este arătat pe slide. Dacă avem o prezentare ce are o anumită tematică de culori, trebuie să înlăturăm fundalul alb. Înlăturarea fundalului se face apăsând câteva butoane. Aici apăsăm dublu click pe imagine și la meniul culoare apăsăm stabilire culoare transparentă și apoi alegem culoarea transparentă din imaginea noastră. Observăm că diferența este enormă și necesită doar câteva click-uri de mouse. Pe lângă faptul că proporțiile imaginii date nu au fost păstrate în acest slide, mai descoperim alte carențe. Diacriticile nu sunt de aceeași formă ca și restul denumirii. Nu este clar pentru ce eveniment este această prezentare. Și am schimbat această foaie de titlu în următoarea formă. Prea multe animații fără sens. Animațiile pot îmbunătăți extrem de mult o prezentare. Însă, dacă avem diferite animații ale textului pe același slide, observăm că ușor putem pierde mesajul transmis de către prezentator. Dacă la aceasta mai adăugăm și diferite tranziții între slide-uri, cum este arătat acum, acestea nu vor ajuta deloc la livrarea mesajului. Nu zic să nu folosim animații, dimpotrivă. Recomand ca să folosim animațiile și tranzițiile, însă ele nu trebuie să fie invazive și majoritatea să fie de același tip. Adică nu trebuie să avem text ce se rotește, apoi text ce crește și așa mai departe. Gama de culori. De foarte multe ori întâlnim prezentări în care sau textul nu se vede din cauza fundalului, sau elementele din prezentare nu se combină plăcut. Contrastul dintre elemente va trebui să fie cât mai mare pentru o vizualizare a prezentării fără efort. Atunci când dorim să creăm o prezentare, ar fi bine să definim a priori schema de culori pe care o vom folosi, în dependență de subiectul prezentat. Eu recomand utilizarea site-ului color.adobe.com pentru selectarea gamei de culori pentru prezentare. Aici puteți alege diferite reguli de armonie între culori, iar pentru gama de culori aleasă avem și codurile RGB în baza hexazicemală. Citirea textului din prezentare. Înțelegem că toată informația din prezentare este importantă, însă tot timpul trebuie să ținem cont de faptul că prezentarea PowerPoint te ajută în ceea ce relatezi, dar nu reprezintă un scenariu. Nu suntem în clasele primare când învățăm a citi. Cei care elaborează prezentările ar trebui să presupună că spectatorii pot citi și că ei au citit informații de pe slide cu mult timp înainte prezentatorului. Eu personal am asistat la sute de prezentări, la conferințe, seminarii, teze de licență și teze de doctor. Foarte repede mi-am pierdut interesul când cineva citește de pe slide. Consider că prezentatorul doar mă împiedică să asimilez informația mai repede și doar mă reține la fiecare slide mai mult timp. Extrem de mult text. Doar dacă avem o lecție teoretică pentru elevi sau studenți în care prezentăm careva material, atunci am putea avea mult text, însă, în general, textul ar trebui să sublinieze mesajul nostru. Dacă vorbim despre încălzirea globală, atunci textul de pe slide ar trebui să sublinieze sau să evidențieze aspectul despre care vorbim acum. Iar în acest exemplu observăm că este foarte mult text, noi putem înlocui tot textul doar cu 3 rânduri. Nu este nevoie pe slide să fie textul, fie avem sistemul și așa mai departe. Deci astfel noi am subliniat ce este important, și anume forma sistemului inițial, una dintre transformările Poincaré aplicate sistemului inițial și sistemul obținut în urma transformărilor Poincaré. La finalul acestui video voi ilustra ultima prezentare pe care am îmbunătățit-o, evitând unele dintre greșelile numerate mai sus.
mulțumesc că ați urmărit acest video. Numai bine!